Pentru rețeta de astăzi, vă propun să facem împreună o dulceață de prune foarte delicioasă, foarte gustoasă și foarte parfumată, care se face foarte rapid și aveți nevoie doar de 2 ingrediente. Haideți să începem! Pentru această rețetă de dulceață am folosit prune de la noi din grădină. Am cules cam o lădiță de 20 de kilograme și un pic să vă spun și despre soi, poate vă interesează. Acestea sunt prune bistrițene, un soi foarte dulce și foarte aromat. Pentru rețeta noastră de dulceață vom folosi 5 kg de prune, puteți să folosiți orice tip de prună găsiți dumneavoastră. De asemenea, vom pregăti capacele pentru sterilizare, la fel și borcanele. Acum prunele se pun sub un jet de apă pentru a fi curățate și, după cum vedeți, acea brumă pe care ele o au păstrează impurități și praf. Tocmai din acest motiv le vom mai spăla și noi odată cu mâna, iar recomandabil ar fi să purtați și mănuși, pentru că datorită sucului prunelor, mâinile o să se păteze. Începem acum și curățăm prunele. Acestea se curăță îndepărtându-li se sâmburele. De asemenea, părțile stricate sau părțile cu viermi se îndepărtează. Se aleg doar fructele sănătoase, pe care le veți pune într-un recipient destul de mare și adânc. Acum vom măcina prunele. Acestea se macină cu coaja acestora. Eu le-am pus prin mașina de carne, dumneavoastră puteți folosi orice altă ustensilă de bucătărie, chiar un dispozitiv special pentru măcinatul prunelor. După cum vedeți, se obține o pastă foarte cărnoasă și suculentă din prunele măcinate, iar după ce ați terminat, veți pune bolul pe foc, fără zahăr, pentru a fierbe cel puțin 2 ore. Cât timp dulceața stă pe foc, aceasta va trebui amestecată tot timpul pentru a nu se lipi de fundul vasului. Acum, după ce dulceața a fiert 2 ore, veți pune și zahărul. Pentru această cantitate de 5 kg am folosit în jur de 600 de grame de zahăr, aproape 1 kg. Bineînțeles, zahărul îl puneți în funcție de cât de dulci sunt prunele dumneavoastră. Pentru că prunele mele erau deja dulci, am folosit această cantitate. După ce ați pus zahărul, mai lăsați 40 de minute și după aceea sunteți gata. Puteți să luați compoziția de pe foc și să o puneți în borcane. Priviți ce culoare frumoasă, deosebită am obținut din aceste fructe și vă asigur că și gustul este excepțional. Dacă doriți varianta fără zahăr, există posibilitatea să faceți dulceață și fără zahăr, însă atunci timpul de fierbere va fi unul mai mare. Eu am făcut 2 tipuri de dulceață de prune. Aceasta pe care v-am arătat-o este varianta cu zahăr, o puteți vedea acum, iar aceasta de aici este varianta fără zahăr. Observați că și culoarea este una mai închisă, tocmai pentru faptul că a stat la fiert mai mult. Se păstrează și așa, cu condiția să fie fiartă cât trebuie. Dacă v-a plăcut această rețetă, vă invit să urmăriți și celelalte rețete și vă doresc poftă bună!